Psalmul 103. Bunătatea lui Dumnezeu. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul și tot ce este în mine, să binecuvânteze numele Său cel Sfânt. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul și nu uita nicicând de binefacerile sale. El îți iartă toate nelegiuirile și te vindecă de orice boală. El îți răscumpără viața din adânc și te încununează cu îndurare și dragoste. El îți satură cu bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Domnul face dreptate și judecată dreaptă tuturor celor care sunt asupriți. El a făcut cunoscute lui Moise căile sale și faptele sale minunate fiilor lui Israel. Domnul este îndurător și milostiv. El este îndelung răbdător și plin de îndurare. El nu dojenește la nesfârșit, nici nu poartă pe veci mânie. El nu face după greșelile noastre. Nici nu ne răsplătește după fără de legile noastre. Cât sunt de sus cerurile față de pământ, tot atât de mare este îndurarea sa față de cei care se tem de el. Cât de departe este răsăritul de apus, atât de mult îndepărtează de la noi nelegiuirile noastre. Așa cum un tată își iubește copiii, așa iubește Domnul pe cei care se tem de El. Căci El știe din ce am fost plăsmuiți și nu uită că suntem țărână. Zilele omului sunt ca iarba. El înflorește ca floarea câmpului. Când suflă vântul, ea nu mai este. Nici locul în care a stat nu se mai cunoaște. Dar îndurarea Domnului rămâne din veac și până în veac, peste cei care se tem de El și dreptatea Lui, peste copiii copiilor lor, peste cei care păzesc alianța sa și își aduc aminte de preceptele Lui ca să le împlinească. Domnul și-a stabilit în ceruri tronul Său, domnia Lui se întinde peste toate. Binecuvântați pe Domnul! Toți îngerii lui, voi, cei puternici, care împliniți cuvintele sale, ascultând de glasul cuvântului său. Binecuvântați-l pe Domnul, toate oștirile sale, slujitorii lui, care împliniți voia lui. Binecuvântați-l pe Domnul, toate lucrările lui, în tot locul stăpânirii sale. Binecuvântează-l, suflete al meu, pe Domnul.